Bună ziua, stimați prieteni, bună dimineața. După cum am promis astăzi, în cadrul președintele răspunde, vom veni cu răspunsuri la întrebările dumneavoastră care vor fi live. Am câteva întrebări de la diferite surse mass media, cred că o să începem cu mass media foarte rapid și după care răspund și la întrebările dumneavoastră. Practic avem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12 întrebări de la media. Așa, prima întrebare, Accent TV. Domnule președinte, ați fi gata să o retrageți pe doamna ministru Dumbrăveanu în cazul unei resetări a coaliției? Nu știu ce așa întrebare. Ce voi credeți că noi vrem să resetăm coaliția? Nu, referitor la doamna Dumbrăveanu. Probabil ați urmărit marea majoritate prestația dumneiei ieri în plenul Parlamentului. Eu și anterior spuneam că consider că doamna Dumbrăveanu face față acestei situații destul de complicate și prestația dumneiei ieri a demonstrat că avem un profesionist în fruntea Ministerului Sănătății și Protecției Sociale. Eu nu că să o retragem. Eu în genere discutam astăzi dimineață cu colegii de cadrul președinției, cel mai probabil o înaintez la o distinție de stat, la gloria muncii, în timp apropiat, pe doamna ministru Dumbrăveanu. Cunoașteți câteva săptămâni urmă, am decorat 400 de medici, lucrători medicali. Anul 2020 este declarat anul lucrătorului medical. Ieri în Parlament, în sfârșit, a fost quorum și a trecut inițiativa mea de dublare a salariilor la medici. Practic, în trei etape, începând cu 1 septembrie, vor fi majorate salariile la medici cu 30%, la 1 ianuarie încă 30% și în prima jumătate a anului viitor încă 40%. De aceea, în pofida situației foarte dificile care este în Republica Moldova și este și la nivel global, eu cred că guvernul, ministerul și în special doamna ministru, împreună cu toți medicii, fac față acestei pandemii. Dacă ați observat în ultimele zile, comparativ, dacă să luăm dinamica, comparativ cu ceea ce avem câteva săptămâni în urmă, numărul de cazuri zilnice s-a redus practic de două ori. Atunci când în marea majoritate a țărilor din lume, vecine inclusiv, numărul crește, s-a dublat, avem antirecorduri în România. Ieri sau la altăieri a fost mai mult decât în toate aceste patru luni. Avem antirecorduri în Statele Unite, în mai multe țări europene. În Republica Moldova, noi practic acest platou, acest vârf l-am trecut și mergem în scădere. Eu cred că aceasta este și datorită strategiei corecte a specialiștilor din domeniu. Așa că cei care vor ca doamna Dumbrăveanu să plece, nu va pleca, va rămâne în echipă. Eu cred că face față. Mă bucur că am acceptat o echipă anul trecut, atunci când a venit consilier prezidențial și eu cred că va putea să facă față și în continuare acestor provocări. Apropo, cei care au înregistrat moțiunea de cenzură, ieri nici unii dintre ei și ieri nici nu au fost în plenul Parlamentului. Candu și alții, care cel mai mult strigau că doamna Dumbrăveanu nu face față, ieri nu i-am văzut la dezbaterea moțiunii în plenul Parlamentului și nici nu au fost la procedura de vot. Ce înseamnă aceasta? Au făcut-o doar cu scopul de a face show-uri. Nu i-a interesat ce spune doamna ministru. Până și nu interesează răspunsurile la întrebări. Până și nu interesează doar să ridice tema și să arăte că sunt nemulțumiți și să fac careva activități politice. Următoarea întrebare, Unimedia. Anterior declarați că nu excludeți că și din PSRM ar putea pleca unii deputați. După cazul cu Gațcan, vi mențineți opinia sau credeți că alți deputați nu vor accepta oferte de părăsit socialiști? În context, a discutat cu Gațcan că n-a revenit, semn de întrebare. Până la urmă, ce se întâmplă mai departe cu acest caz? Eu cred că nu este de datoria președintelui să comenteze activitatea unui deputat sau altul. Indiferent că este el din majoritatea parlamentară sau este din opoziție. Fiecare deputat își are activitatea sa, își are poziția sa. Sunt persoane care își asumă anumite riscuri când fac o declarație sau altă. De aceea nu este cazul să discut eu cu fiecare deputat. Avem situația care o avem. După ziua de ieri, activitatea Parlamentului a fost deblocată. Eu cred că lucrul acesta este bine. Și noi toți înțelegem că domnul Gațcan și-a jucat un rol foarte important, pozitiv, în deblocarea activității Parlamentului. Cu toate întrebările pe care le avem noi față de dumnealui. Mă refer la ce s-a întâmplat săptămâna trecută. Criticile care au fost aduse.
Dar ieri domnul Gascan a procedat ca un medic adevărat, să spunem așa. El a hotărât o problemă. Datorită lui, medicii vor primi, începând cu 1 septembrie, salariu majorat cu 30%. În mare parte datorită faptului că a venit la Parlament. Cei care vor mai departe să interpreteze așa sau așa, timpul va arăta. Dar de ieri activitatea Parlamentului a fost deblocată. Eu nu am discutat cu domnul Gascan în ultimele 2 săptămâni. Dar, încă o dată, nu vreau să comentez activitatea fiecărui deputat. Ei sunt deputați, aleși a poporului, ei singuri decid cum procedează și cum merg mai departe. ProTV, iar și atâta Gascan, voi și nu aveți alte întrebări, colegi. Care este pericolul care îl păștea pe Gascan de a-ți oferit pază de stat plătită din bani publici, de ce Gascan a revenit în țară direct la ședința Parlamentului? Nu trebuie să stea în carantină 14 zile? Stimați jurnaliști, dar de ce nu aveți aceeași întrebare către alți deputați care revin în țară după ce merg în România, în Cehia, în alte țări și vin la ședința Parlamentului? Ce nu întrebați de ce nu stau 14 zile în carantină? Gascan pe voi vă interesează. Lăsați cazul ăsta într-o parte. Lăsați cazul ăsta într-o parte. În ceea ce sunt de pază oricare persoană cu demnitate publică, de rang înalt, deputați, procurori, miniștri, judecători, dacă au și simt pericol pentru activitatea sa profesională, au dreptul, conform legii, să se adreseze organelor de stat pentru a se asigura pază. Unii ambasadori, de exemplu, ambasadorul Statelor Unite ale Americii are pază de stat la CPPS, pentru că s-a adresat în mod scris că consideră că sunt riscuri pentru viața sa. Încă de mult nu i-am pus pază, încă vreo 2-3 ani în urmă, când CPPS-ul era sub guvern. Fiecare cerere de acest tip se transmite președintele, președintele este obligat să sesizeze SIS-ul, alte organe, și îi dau cu părerea. Există riscuri sau nu există? În caz dacă există riscuri, atunci președintele are dreptul și obligațiunea, dacă există riscuri, să dispună pază de stat. În ultimele câteva săptămâni eu am dispus pază de stat la mai mulți funcționari publici. Este vorba nu doar de deputați, este vorba și de procurori, este vorba și de unii judecători care, atunci când se lua decizia privind arestul preventiv al lui Plahotniuc și erau presiuni enorme la Curtea de Apel din Chișinău și la judecătorii ca să nu fie decizii pozitive pe acest mandat. De ce? Pe o anumită perioadă scurtă, lungă, astfel decizii se iau de către conducerea statului și eu consider că sunt decizii corecte. Radio Moldova. După toate blocajele din Parlament, mai există loc de dialog cu anumite partide din opoziție? Foarte bună întrebare. Haideți să încercăm să ne clarificăm ce se întâmplă în Parlament la această etapă. Avem o majoritate parlamentară, 50 plus 1, ieri ați văzut, 51, și avem mai multe partide de opoziție care încearcă să se coalizeze. Eu o să unesc această întrebare și cu următoarea. Primul Moldova, domnul președinte, credeți că actualul guvern își va duce până la capăt mandatul sau nu? Adică, exact, el trebuie pus în primul. Ce va urma? În primul rând, eu am spus de mai multe ori, noi cu toți înțelegem că acest parlament deja nu corespunde rezultatului alegerilor din februarie întrucât. El trebuie dizolvat. Trebuie măturat și făcut alegeri parlamentare începate. Dar Curtea Constituțională a spus foarte clar că acest lucru nu este posibil în acest an. Acest lucru este posibil doar după alegeri prezidențiale. Prin urmare, această componență va fi cel puțin încă 6, 7, 8 luni. Dacă alegerile vor fi în luna martie anul viitor, 3 luni plus 6 din anul curent, e că avem 9 luni când Parlamentul ăsta va fi într-o formă sau altă. Acum, întrebarea de bază este, până la următoarele alegeri parlamentare începate, cine este la conducerea guvernului? Actualul prim-ministru sau alt prim-ministru? Și dacă mergem la începate, cum dizolvăm Parlamentul? Pentru a dizolva Parlamentul în condițiile actuale, unica cale legală este demisia guvernului. Sau de bunăvoie, sau prin 51 de voturi. De bunăvoie, e foarte mult sperau toată opoziția aceasta, că după ce blochează în Parlament de câteva ori, domnul Chicu își va da demisia. Eu am spus foarte clar că domnul Chicu își va da demisia doar atunci când noi vom decide toți împreună că mergem la dizolvarea Parlamentului. Adică ca măsură de dizolvare a Parlamentului și alegeri parlamentare începate. Pentru a declanșa procesul.
Atunci când vom considera oportun că trebuie să declanșăm acest proces, așa cum doriți dumneavoastră, mare majoritate cetățenilor, că să fugărim toți deputații, atunci noi vom merge la pasul ăsta. Dar până atunci, guvernul trebuie să lucreze eficient și nu ca guvern interimar. Când va fi acest lucru? În toamnă, după alegeri prezidențiale, noi vom decide. Dar, încă o dată, demisia guvernului din propria inițiativă poate fi doar în cazul când declanșăm procesul pentru alegeri parlamentare începute. Dar chiar dacă pleacă guvernul Chicu în demisie, domnul prim-ministru Chicu rămâne interimar până la numirea altui guvern. Adică până după alegeri parlamentare începute în luna februarie-martie. Cu asta ne-am clarificat. Cum se poate schimba structura guvernului în timp apropiat? Pentru că asta e întrebarea. Putem să discutăm cu opoziția și va fi acest guvern sau nu? Eu nu văd nicio formulă la această etapă de schimbare a guvernului decât prin o coaliție largă cu participarea socialiștilor, partidelor din blocul acum și partidelor democrate. Și eu să vă explic de ce. Eu am văzut declarațiile de ieri a partidului lui Maia Sandu, doamnei Maia Sandu, că ești gata să semneze moțiunea de cenzură. Eu abia aștept să văd semnătura Maia Sandu alături de Șor și de Candu. Eu abia aștept lucrul ăsta. Și eu chiar vă încurajez să o faceți, să dați dovadă de caracter, doamna Maia Sandu. Apucați odată și dați dovadă de caracter și mergeți cu Șor și cu Candu. Noi știm că sunteți în Alianța Haosului. Am și copii pe drum să spun Alianța Sandu, Candu, Plahașor. Eu știu că neformal voi sunteți împreună. Apropo, poate dumneavoastră nu cunoașteți, dar deputații dumneavoastră, doamna Maia Sandu, deja discută cum să blocheze participarea lui Dodon la alegeri prezidențiale. Fac scenarii cu Curtea Constituțională, că cineva să scrie la Curtea Constituțională, ca Dodon să nu fie admis. Eu încă n-am spus că particip, dar voi deja vă temeți, vă tremură pantaloni. Eu știu, doamna Maia Sandu, dumneavoastră sunteți pentru luptă cinstită, corectă. Dar de ce vreți să mă scoateți din campanie electorală? Întrebați-l pe Grosu, pe Litvinencu, pe toți. Ei discută cu deputații de la Șor și de la Candu și cu deputații din Partidul Democrat. Cum să limiteze dreptul Dodon de a participa la alegeri prezidențiale? Băieți, eu încă n-am decis să particip, dar voi deja vreți să mă blocați. Și Maia Sandu, care vrea să arate foarte sfântă, prin așa instrumente vrea să lichideze participarea unui concurent de care se teme, înseamnă. Dar asta e altă întrebare. Dar vă spun, întrebați de colegii dumneavoastră din fracțiunea parlamentară și eu să vă deschid cărțile. Nu știu cu acceptul dumneavoastră sau nu. Și mie mi-ar fi foarte interesant să văd când ei vor iniția acest lucru, poziția americanilor, europenilor, care îi spun că trebuie să fie democratic, deschis, frumos. E că vreau să văd și chestia asta. Dar mă întorc la coaliție. Eu vreau să văd semnăturile alături și votul alături al lui Maia Sandu, al lui Andrei Năstașă, al lui Șor și al lui Candu. Împreună cu Plahotniuc, toți împreună. După ce acest guvern a reușit să gestioneze mai multe procese, după ce noi am reușit să venim cu aceste 700 lei la pensionari, bani la agricultură și așa mai departe, voi vreți acum, și ați anunțat că săptămâna viitoare, voi depuneți moțiune de cenzură împotriva guvernului. Faceți-o. Să vedem semnăturile împreună. Am văzut că încercați să-i atrageți încolo și pe democrați. Filip. Domnul Filip e și Partid Democrat, partenerul nostru de coaliție, dar e cu oții decizii independente. Dar cum vă imaginați voi? Filip, care ține acum echipa din PD, deputații, ținem împreună în fiecare zi, în pofida presiunilor și încercarea de a-i cumpăra cu 2 milioane, deja e 2 milioane de euro deputat, vă știți? Așa la dânsul crescut taxele după ce au primit-o ieri peste nas în Parlament. Și cum credeți voi, Filip să așeze cu Candu alături? Dar atunci el rămâne, Filip, dacă face parte sau ăsta, el rămâne fără partid. Care e sensul pentru deputații din PD care mai sunt acum? Să mai stie în fracțiunea lor dacă ei se așează la o masă cu Candu, care i-a furat deputații cu 1 milion, 1,5 milioane, 500 de mii. Cei care au plecat primii deja regretă că au luat numai 300 de mii. Am avut taxele surdicat. Să nu facă complot încă pe intern acolo. Adică Candu-i fărâmă deputații în Parlament, îi fură primarii, consilieri raionali și Filip îți duce încolo. Filip, dacă îți duce încolo, rămâne fără partid. Noi să-l presăm de pe stângă, Candu-l omoară de pe dreapta. Și s-a terminat. Deci reformatarea guvernului, crearea unui alt guvern, poate avea loc doar dacă Maia Sandu și Năstasă se așează cu Plahotniuc la o masă.
alte variante nu sunt. Dacă Maia Sandu vrea, poftim. Nastas înțeleg că el crede că nu mai are ce pierde. Dar apropo, domnul Nastas, Neostas a fost acel care a procesat tot timpul. Maia încă nu era. Neostas a început lupta cu Plahotniuc în stradă. Maia pe urmă voie ați ridicat un slăb și ați făcut o greșeală. Și Neostas cred că înțelegeți lucrul ăsta în 2015. Ați făcut greșeală aceasta. Când voi mergeți cu 10.000 de oameni în Chișinău, și pe Maia Sandu o ridicați în slăb și la tribună, Maia vin încoace. Și nu știu unde voi veni Maia. Și acum vedeți ce face din voi. Dar asta e altă întrebare, problema voastră internă, a cuplului vostru din acum. Dar Andrei Năstase, care a luptat cu Plahotniuc atât timp și tu acum mergi în coaliție cu Șor și te joacă un oarecare Igor Munteanu, care unde a fost Igor Munteanu când dumneata era în corturi în fața guvernului? Și acum te joacă pe la spate și face combinații cu Candu? Și eu înțeleg că sunteți poate puțin disperați că ratingurile cad. Dar asta cad ratingurile tot din cauza voastră că ați ridicat-o pe Maia. Asta e problema voastră. Și voi sunteți gata pentru 3 zile în guvern să vă legați cu bandiții? Eu cred că Năstase poate face greșeală. Maia, dacă se leagă cu dânșii, e gata cu ei. De ce o formulă de a schimba actualul guvern este unica următoare. Coaliție largă, PSRM, PD, Maia Sandu și Andrei Năstase. Într-o formă de acest tip, da, e posibil. Și, dar eu când am venit cu 3 săptămâni, cu o lună în urmă, cu așa propunere, Maia Sandu a sărit într-o roată de dată. Noi nu ne așezăm categoric, dar înainte de a face așa declarații, poate vă luați o leacă de pauză. Nu e vorba de coaliție, e vorba de o discuție în format larg. Discuția e următoare. Noi ne înțelegem că mergem la alegeri parlamentare anticipate pe data cu tare, în luna martie. Până atunci, pe bandiții Șor și Candu și Plahotniuc, îi limităm într-o parte. Nu avem de furt cu dânșii. Pentru a asigura alegerile prezidențiale și parlamentare corecte, noi facem 1, 2, 3, 4. E necesar de schimbat ceva în guvern, ne așezăm, discutăm. E necesar de asigurat proces democratic acolo sau acolo, ne așezăm și discutăm. E necesar de schimbat în legi, pentru că bandiții care avem în un parlament să nu mai treacă dintr-o fracțiune altă. Ne așezăm și discutăm. E că asta e discuție corectă, asta e o discuție înțeleaptă și matură. Probabil voi încă nu sunteți gata de astfel discuții. Așa că ca să totalizez. Dialogul cu partidele de opoziție este posibil, tot timpul a fost deschis. Eu le-am spus, aveți ce spune. Intrați. Însă cu partidele anti-oligarhice. Eu nu am ce discuta cu partidul Șor și nu am discutat cu transfugii. Cu restul poftim, haideți să discutăm. Se va menține sau nu acest guvern până la urmă? Eu consider că probabilitatea e foarte mare, dacă noi nu ne așezăm împreună aceste 4 partide, probabilitatea e foarte mare că acest guvern, interimar sau cu drepturi depline, să ajungă până la alegerile parlamentare anticipate. NTV, ați promovat mai multe inițiative sociale. Dacă Republica Moldova reușește să obțină finanțe de la femeie, dar și să contracteze creditul rusesc, veți mai veni cu inițiative sociale. Într-adevăr, am reușit, eu cred că este o victorie ceea ce s-a întâmplat ieri în Parlament. Vreau să văd dacă am văzut declarațiile, dacă opoziția va depune moțiune de cenzură pe aceste proiecte. Haideți să explic celor care ne privesc, nu toți au înțeles ce s-a întâmplat ieri. Ieri în Parlament, guvernul și-a asumat responsabilitatea față de Parlament pe un pachet de legi. Acolo sunt 700 de lei la pensionari. Stimați pensionari, уважаемые пенсионеры, помните, я вам обещал, что будут 700 лей осенью дополнительно к пенсии меньше 3000 лей. Banii ăștia sunt. 30% majorarea salariului la medici, din toate etapele de dublare, agricultura și multe, multe alte lucruri. Acum, pentru a bloca acest proiect social foarte important, care se referă la 1 milion de cetățeni, opoziția trebuie să pună o moțiune de cenzură până luni, cu 26 de mandate. Dacă ei depun această moțiune, atunci luni va avea loc ședința Parlamentului, care va dezbate această moțiune. Dacă moțiunea întrunește 51 de voturi, atunci aceste legi nu intră în vigoare. Și guvernul se consideră demis. Dacă nu depun moțiune, sau dacă nu întrunește 51 de voturi, atunci aceste legi intră în vigoare. Acum opoziția are de ales. Sau să recunoască că guvernul Chicu și Dodon
președintele Dodon, a avut dreptate cu acest pachet de lege și nu înaintează moțiunii de cenzură, dar recunosc că noi am avut dreptate și i-au blocat în zadar 7 zile și au bătut joc de oameni. Sau să blocheze și să ducă să le explice la pensionari de ce le-au blocat 700 de lei. Ei sunt țung-țvang. Asta e în șah, este și o mișcare. Ori așa e rău pentru imaginea lor. Așa că pot să poftim. Ori recunoașteți că noi am avut dreptate, ori le puneți moțiuni de cenzură. Dar cel mai probabil, luni, chiar dacă îi depun moțiuni de cenzură și își fac de râs, luni aceste legi eu le voi semna și marți le vor fi publicate. Și săptămâna viitoare, deja acești bani vor fi transferați în Casa Națională Asigurării Sociale, la agricultură, la CNAM pentru a da salarii la medici, pentru ca, începând cu data respectivă, banii ăștia să ajungă la cetățeni. Acum, vom mai veni cu astfel inițiative sau nu? Cel mai probabil săptămâna viitoare noi vom avea o discuție foarte serioasă cu domnul prim-ministru, cu domnul ministru finanțelor, pentru că am promis că vom veni cu o rectificare suplimentară la buget în timp apropiat. Este vorba de ajutor pentru oamenii care au avut suferit din inundații. Eu am fost la Comrat, acolo, de exemplu, 17 familii practic au rămas cu căsile distruse. Și sunt multe localități. Și toți se uită la guvern și au nevoie de bani. Trebuie să ajutăm pe oamenii și oamenii noștri. Secetă. Taza, ieri în raionul Taraclia, agricultorii se plâng, spun că dacă strângeau 4 tone de grâu, minimul 4 tone anul trecut la hectar, anul ăsta eu strâns o tonă. Pierderi de la hectar sunt 3.500-4.000 de lei la un hectar. La 100 de hectare el are 400.000 de lei pierderi. Trebuie ajutați oamenii ăștia, trebuie să ajutăm pe oamenii ăștia. De ce nu excludem că în timpul apropiat vom mai veni cu unele modificări la buget? De unde surse? În primul rând, avem sursele interne care, datorită, batem masă, datorită unei administrări fiscale bugetare bune, încasări la buget sunt destul de bunișoare. În afară de aceasta, eu am avut discuția la altăieri cu Fondul Monetar Internațional și dacă noi o să finalizăm cu succes negocierile vor dura 2 săptămâni, atunci cel mai probabil pe data de 16 septembrie va fi la bord la Washington, va fi aprobat un nou program cu Republica Moldova, cu Fondul Monetar Internațional. Program de 550 de milioane de dolari, dintre care aproape 100 de milioane de dolari pot să vină imediat în septembrie. Ăștia sunt bani care suplimentar vor veni în bugetul de stat. În afară de aceasta, după foarte multe gălăgie, zilele acestea, astăzi, mâine sau luni, vom primi acele 30 de milioane de euro de la Uniunea Europeană. Și mai este programul de 100 de milioane pentru toamnă. Au avansat negocierile cu Federația Rusă pe cele 200 de milioane de euro. De ce vă spun toate aceste cifre? Noi vrem toți acești bani să îndreptăm în sectorul real al economiei. Să îndreptăm pentru programe sociale. Întreprinderile mici și mijlocii au nevoie de suport urgent. Noi dacă nu o să susținem business-ul în următoarele 2-3 luni, cu programe speciale de stat, noi pe urmă nu mai supraviețuiesc. Și e vorba de anumite sectoare. Agricultura inclusiv. Programe sociale suplimentare. De ce? Întrebare, vor mai fi sau nu? Noi sperăm foarte mult că dacă rămâne un guvern așa cum este acum, cu această susținere în Parlament, în cel mai apropiat timp vom veni cu noi programe sociale, dar și cu suport pentru agenții economice. Инфотакс. Стоит ли Молдове размещать суверенные бумаги на международном рынке, если предполагаемая доходность по ним будет выше 6%? Ну, коллеги с Инфотак, я вам дал, только что рассказал о нескольких реальных источниках. МВФ 550 миллионов долларов, Европейский Союз 30 получили, еще 100 можем получить до конца этого года, еще 200 миллионов евро от России по 2%. Зачем тогда нам делать суверенные бумаги по 6%, если можем взять деньги дешевле из других источников. Более того, мы можем деньги найти на внутреннем рынке намного дешевле, чем все эти 6%. Поэтому на данном этапе, конечно, нужно рассматривать и такие сценарии, но пока что ликвидность можно найти и в других местах. Банки и финансы. Есть предприятия в секторах экономики, например, туризм, ресторанный бизнес, которые бы хотели получить помощь от государства в виде перечисления им денег на счет без всяких условий. Насколько это правомочно, если учитывать состояние государственных финансов Молдовы? Вот как раз по таким программам, для таких программ мы и рассматриваем то, что я говорил, эти ресурсы, которые можем получить из-за рубежа для поддержки малых и средних предприятий. Есть разные формы, как можно им помочь. Есть опыт других стран, у которых были эти деньги в бюджете.
И они, как вы вот здесь написали, напрямую перечисляли эти деньги там определенным категориям экономических агентов по секторам. Например, рестораны, вы говорили, туризм и так далее, в зависимости от того, где были самые большие потери. Такие инструменты есть. Мы будем их рассматривать с учетом вот тех, мы надеемся, дополнительных ресурсов, которые можем получить в ближайшее время в бюджет Республики Молдова. Логоспресс. Нас банк рекомендовал банкам не прибегать к распределению дивидендов акционерам за 2019 год. На ваш взгляд, когда регулятор мог бы отменить эту рекомендацию для банков? Ну, давайте скажем честно. Когда все голодают, а некоторые жируют, пусть не обижаются банки. То есть все в полной засухе, а банки хотят распределять несколько сот миллионов, почти 1,5 миллиарда лей дивидендов. Так слушайте, мы живем же все в одной стране. Но это ненормально. Банки за счет кого получают эти деньги? Откуда прибыль? Прибыль за счет денег экономики. То есть экономика вся сейчас в кризисе, а эти хотят жировать и раздавать дивиденды. Была бы моя воля, я более жестко еще поступил бы с банками. Я знаю, что сейчас критика будет, и банкир на меня обидится. Но мне кажется, нужно разделять эти риски для всех. Нужно подумать, как часть этой прибыли раздать экономическим агентам, где есть проблемы. Знаешь, что поднимется в бой? Потому что у этих банков везде в акционерах иностранные компании, которым до лампочки экономика Молдовы. Им бы прибыль получить, деньги получить. Дивиденды им нужно обратно. Поэтому я согласен здесь с банком. Никаких дивидендов. Пусть эта прибыль, эти деньги, эта ликвидность раздают в реальный сектор экономики. Пусть помогает сельскому хозяйству. Пусть помогает реальному сектору экономики, который сейчас страдает. А не так, как мы решили покрыть за счет государства 8,7% по кредитам. Вы знаете программы, которые я вышел, премьер. Мы покрываем процент, 8,7%. И мне вчера говорит экономический агент в территории, говорит, Игорь Николаевич, вы покрываете 8,7%. Мы пошли к банку по этой программе, банк говорит, наш комиссион 2%. Вы что, офигели, ребят? То есть мы смогли за счет государства, за счет бюджета, где нет денег, проблема есть. Мы должны пенсии платить и зарплаты, найти 9% покрыть, а у вас 1,5 миллиарда лей прибыль, вы еще 2% хотите снять шкуру последней с экономических агентов. Здесь Нацбанк должен более жестко выступить. Иначе как? ТВОПТ. Приведели один леджа так графикта активитатя прессии кореали статут журидик Диунджа. Кадр компании электорали. Приведели. Ага. Интересная ситуация. ТВОПТ, дамна Наталья Мурар. И не муцумита диледжа приверила организации нонгувернаменталь. Știți că a fost foarte multe discuții. Eu am fost nevinuit că nu vreau să prob legea, că nu știu ce, socialiștii. E cam scrisoarea acum dimineața la doamna Natalia Murai, care mă roagă să nu promulg legea, să întorc în Parlament. Legea a fost votată foarte dificil în Parlament, de către marea majoritate deputaților. Și ea a venit la președinte, dacă nu greșesc, luni, la 3 zile în urmă, sau 4. Eu am 15 zile dreptul sau să o promovez sau să nu o promovez. Și până la săptămâni viitoare trebuie să iau o decizie. Să o semnez sau nu? Doamna Natalia Morar mă roagă să nu o semnez. Eu în general eram împotriva acestei legi, dacă să vorbim așa sincer. Pentru că eu consider că ONG-urile trebuie puțin mai... Nu trebuie să ocupe ele cu politica în Republica Moldova. Dar vom examina. Vom lua o decizie în acest sens. Mai avem săptămâna viitoare pentru a decide ce facem cu această lege. Sputnik. În pofida situației pandemice, continuați să întreprindeți vizite în teritoriu, vorbiți cu oamenii. Ce vă spun oamenii și care sunt așteptările lor? Eu am mai răspuns la această întrebare. Oamenii vor un singur lucru. Ei vor să vadă rezultate concrete. Voi vă imaginați câte mulțumiri, cuvinte de mulțumiri ieri am primit la Comrat, la Cedar Lungă și la Taraclia. Domnul prim-ministru ieri a fost la Leova, seara am vorbit cu dumnealui, mi-a transmis discuțiile la Leova. Cât de mulțumiți oamenii că ieri am deblocat Parlamentul și am primit aceste legi. Asta așteaptă oamenii. Salarii, pensii, drumuri. Apropo, drumuri. Prin țară s-a început reparația masivă a drumurilor. În toate localitățile, practic, lucrările s-au început sau vor fi începute în timp cel mai apropiat. În condiții de criză. În condiții când ne critică cei din opoziție.
Las mi-ar mai des să vadă ce se întâmplă în țară. Apropo, mai ales anul încep să mă copiez. Măcar un lucru bun o înțeles. Am început să meargă prin localități și merge exact unde am fost eu. Adică eu am fost în raionul Cutare. Peste o săptămână vine Maia Sandu după mine. Și merge așa pe cer după mine. Merge pe agenda, nu știu pentru ce merge din urma mea. Poate cineva a spus din politehnologi că asta e bine pentru dânsă. A fost nu de mult în nord, în raionale care am fost eu. Înțeles că azi sau mâine în Cahul se duce din urmă unde am fost eu. Nu. Asta tot e bine. În sfârșit, o ieșit din Facebook și s-o porni pe teritoriu. Poate înțelege că Republica Moldova este cu totul altceva. Nu ceea ce îi spun americanii din Washington sau îi spun trolii pe Facebook. Oamenii așteaptă de la noi, de la clasa politică, să facem ceva pentru ei. Să nu luptăm aici la Chișinău între noi. Atâta. O să vină alegerile, luptați între voi, așa spun eu. O să vină alegerile acolo să ne arătați cine mai deștept și mai frumos și mai înțelept. Damu, sunteți, v-am ales acolo sus, găsiți limbă comună, deblocați situația, luați în mâini, dați în nou salarii, pensii, drumuri, apă, canalizare și așa mai departe. E ca să așteaptă oamenii de la noi. Și văd din ce în ce mai mult, toți mai mult lume spune, domnul Dodon, implicația dumneavoastră mai intens. Puneți-l la o masă de discuții. Vedeți că nu poți găsa să limbă comună. Implicați-vă. Și eu cred că inclusiv implicarea mea ieri dimineață, mesajul care l-am dat dur, a dus la deblocarea activității parlamentului. Oamenii asta vor ține minte. Că a venit unul din România, că e gațcan, că nu e gațcan. Oamenii vor ține minte că situația s-a deblocat, salariile vor fi, pensiile vor fi. Asta e cel mai important. Dar restul se uită. Adevărul. Încă o întrebare și până trecem la ceea ce avem pe întrebările pe Facebook. Așa. E că cineva îmi scrie că Maia a mai copiat ceva de la mine. Are săptămânal tot așa emisiuni, da? Ar fi bine să facă și ea așa emisiuni. Ok. Hai, lăsați-o în pace. Ei, bravo. Lasă muncească să facă ceea ce consideră oportun. Dar să facă bine pentru țară. Domnule președinte, în 4 ani de mandat, așa și n-ați fost în vizită, adevărul ro, n-ați fost în vizită oficială în România și Ucraina. Regretați declarațiile pe care le-ați făcut la adresa țărilor. Sunteți de acord că e cam rușinos pentru președinte să nu avem nicio vizită în țările africane? Nu, în primul rând, cu ambii președinți, noi am avut unele întrevederi oficiale, neoficiale, și avem un dialog constant. În ceea ce ține de vizite, noi tot timpul am fost deschiși, i-am invitat și pe unii și pe altul. Referitor la declarații, noi ne stimăm vecinii. Ne-a dat la Dumnezeu. Și frații români de peste Prut au făcut mai multe declarații. Eu înțeleg că cineva încearcă ca să apară iar un conflict, vreo declarații, nu veți obține niciun fel de declarație în adresa vecinilor. Vecinii sunt dați la Dumnezeu. Sunt parteneri strategici și românii, și ucraineni. Și trebuie să trăim bine cu ei. Și vom trăi bine în continuare cu toți. Cu toți. Și vom găsi limba comună. Așa. Așa. Începem. Sunt multe întrebări. Băieți. Nu, haideți, 25-30 minute să răspundem. Georgeta Oprea, când se scoate carantina să putem veni acasă, că avem vacanță 2 săptămâni și nu dorim să stăm închiși? Doamna Georgeta, eu înțeleg că cel mai probabil astăzi trebuie să aibă loc ședința la guvern, unde vor lua o decizie în acest sens. Situația s-a schimbat, s-a îmbunătățit în Republica Moldova. Cu toate că în lume situația se înrăutățește, ați văzut că ea se înrăutățește în lume. Am spus numai ce, că avem record în România zilele acestea. Cel mai mare număr de infectați zilnic în toate 4 luni. În mai multe țări europene au închis frontiera. De ce decizia referitor la carantină cel mai probabil va fi luată astăzi? Să fie scoasă. Vă aduceți aminte, eu am propus să fie scoasă după data de 15 iulie. Vede, guvernul va decide că o scoate sau mai prelungește, cred că o să facă public. Pavel Leca, domnule președinte, deschideți vămile. Pavel, Moldova nu a închis nicio vamă. Pentru că eu am văzut mai multe declarații. Mulți îmi scriu, domn Dodon, de ce nu dați voie la oameni să plece din țară? Nicio interdicție la plecare din țară nu este impusă. Cine vrea, pleacă fără probleme.
Întrebări sunt, țara unde vreți să plecați? Ei au impus unele restricții. Rusia, de exemplu, are unele restricții. Italia, de exemplu, are unele restricții. Pentru că la dânșa situația, vedeți că din nou se agravează. Dar nu noi, nu autoritățile, nu guvernul din Moldova impune restricții. Noi nu avem nicio restricție la ieșire din țară. Fiecare poate pleca fără niciun fel de probleme. Mariana Dita, ce faceți cu grădinițele? Doamna Mariana, eu sper că astăzi, din nou la guvern, trebuie să fie luată decizie în acest sens. După cum am menționat, îmi doresc foarte mult ca grădinițele să fie deschise după data de 15 iulie. Mine azi dimineață, Nicușor, băiețelul meu de 5 ani șor, tata, el se trezește la ora 5:30, fiecare dimineață, are un cățeluș și se plimbă pe afară cu dânsul. Înaintea mea se trezește. Până când eu fac sport, el deja vine de la plimbare cu cățeluș. Apropo, în fiecare dimineață duce și strânge castraveți din seara cei care ați văzut-o, tipliță cei care o am la condiță. Apropo, poate facem o emisiune acolo, să vedem cât de mari sunt roșiile. Și m-a întrebat dimineața, tata, vreau la grădiniță. Prietenul, prietenii și așa mai departe. Eu foarte mult îmi doresc să deschidem mai repede. Trebuie să vedem care e situația epidemiologică și decizia guvernului va lua în timpul cel mai apropiat. Ludmila Antonie, bună ziua, spuneți vă rog, sectorul Horeca, când își reia activitatea? Vă referiți, aici e scris sălile de banchet. Doamna Ludmila, alimentația publică deja s-a deschis cu anumite restricții, cu anumite reguli. Sălile de banchet, din câte știu, încă sunt închise. Din nou, decizia urmează a fi luată de guvern în următoarele ore, astăzi, parcursul zilei. Victor Tiberni, așa o întrebare. La Albița, Vameșii singur propun 50 de euro ca să nu stai în carantină. Cum comentați asta? Nu, colegii de la CNA, de la Serviciul Vamal, informații pentru dumneavoastră. Vameșii, 50 de euro cer de la oameni ca să nu stea în carantină. Foarte straniu. O să verificăm. Necoară Silvia, domn Dodon, eu lucrez la grădiniță în funcție de ajutor de educator și ni s-a spus că de acum, de la 1 iulie, nu se va plăti numai... Nu se va plăti, da? Doar 60% din salariu. E corect așa? Noi nu purtăm nicio vină că în țară epidemie. Doamna Silvia, noi am luat decizia și a fost anunțată și anterior că niciun fel de reduceri de salarii în sectorul educației nu vor fi. Noi acoperim din bugetul de stat absolut tot ceea ce ține de deficitele care apar la autoritățile publice locale, la primării. De aceea, o astfel de decizie de reducere a salariilor nu este legală. Și dacă sunt astfel de cazuri, eu vă rog să le semnalați nouă. Aici nu-i scris localitatea, am dat exact cum se numește localitatea, am scris și eu să dau indicații consilierilor, o să luăm legătură cu guvernul, să ne clarificăm. Olga Radu, domnule președinte, la toamnă se deschid școlile. Eu am 2 copii și eu am 3. Vreau și eu la lucruri. Cu ce să-i hrănesc? Doamna Radu, vă referiți la locurile de muncă, probabil. Locurile de muncă. Am menționat că noi venim cu mai multe suporturi pentru sectorul real al economiei. Înțelegem că sunt sectoare care sunt în impas total, în special sectorul de servicii. Examinăm posibilitatea să acordăm acești bani nemijlocit întreprinderilor ca să achite în continuare salariile. Am venit cu unele propuneri deja, știți, cu creditele și cu alte lucruri. O să vedem cu ce putem să vedem suplimentar suport pentru cetățenii Republicii Moldova în aceste situații foarte dificile. Maxim Abramovici, domnule președinte, sprijiniți, vă rog, turismul local. Dați voie în grupuri mici să se organizeze excursii locale. Lumea trebuie să aibă odihnă vara. Avem locuri frumoase, monumente istorice. Ar fi mai bine să sprijinim pe ei noștri decât să mergem în Turcia sau alte țări anul acesta. Maxim, sunt absolut de acord cu dumneavoastră. Avem locuri foarte frumoase. Și eu cred că în acest an foarte mulți cetățenii Republicii Moldova în sfârșit vor face cunoștință mai din aproape cu Republica Moldova. Eu am văzut cu foarte mulți din prietenii mei, merg prin teritoriu, merg prin raioane, merg prin mănăstiri, merg prin codrii Moldovei. Eu sunt de acord că trebuie să sprijinim și aici trebuie să revedem unele lucruri ca să nu fie interdicții. Eu vă promit că voi face tot posibil ca acest lucru să se întâmple în timp apropiat. Liliana Putregai, stimate președinte, vă rugăm să luați atitudine față de profesorii acestei țări care sunt uitați de guvern și societate. Cred că profesorii își au meritele pentru țară. Doamna Liliana, eu consider că noi avem cel puțin 2 sectoare în care statul trebuie în următorii ani să investească enorm. Este vorba de educație și sectorul sănătății. Cu sănătatea, sectorul sănătății, după cum am menționat,
Am declarat acest an anul lucrătorilor medical și deja am venit și cu propuneri de dublare a salariilor și investiții în acest sector și lucrurile au început să se miște, inclusiv prin proiectele de ieri în Parlament. Eu consider că exact așa abordare trebuie să avem cu sectorul educației. Majorarea salariilor și investiții în acest sector. Eu nu exclud că anul viitor îl voi declara anul profesorilor sau lucrătorilor din educație. Și vom face un plan de acțiuni separat pentru acest sector. Încă o dată, acestea sunt două sectoare, doi piloni pentru a asigura viitorul Republicii Moldova. Da, sunt și altele sectoare importante, cum ar fi cultura, cum ar fi, da, cultura se poate împreună cu educație, cum ar fi investiții în infrastructură și așa mai departe. Dar, dacă vorbim de viitorul Republicii Moldova, educația și sănătate. Федор Долгошеев. Почему на виновников кражи миллиарда не открыты уголовные дела? Они себя еще наглым образом ведут. Или это только перед выборами вид делаем? Известны же их имена. Федор, конечно, мы можем говорить о разных именах. И вы знаете, что мы неоднократно надеялись и требовали, чтобы побыстрее двигались некоторые уголовные дела. Но прокуроры, генеральный прокурор, лучше знает, когда и на каком основании. Мы не можем и не собираемся вмешиваться в деятельность Генеральной прокуратуры. Я думаю, что они знают, что делают, там профессионал. Я знаю, что генеральному прокурору непросто. Когда он начинает какое-то дело, а потом целый отдел уходит в отпуск, либо уходит в карантин из-за того, что бабушка кого-то вдруг прошла тест на коронавирус положительный. И весь 5-6 прокуроров, которые должны работать, они уходят сразу. В карантин из-за того, что бабушка кого-то. Ну, представляете, маразм какой. Я понимаю, что генеральному прокурору непросто. Но мы ему дали вотум доверия. Я подписал указ в ноябре прошлого года. Я вижу, что в последнее время здесь активизировались. Кстати, вот я когда обсуждал с руководством МВФ позавчера, они признали, что международное сообщество отметили, что последние 6-7 месяцев в расследовании кражи миллиарда было сделано больше, чем за последние 5-6 лет. Поэтому прокурор, генеральный прокурор, работает в правильном направлении. Я думаю, я уверен, что он сделает работу до конца. Но торопиться, поспешишь, людей насмешишь. Мы тоже хотим побыстрее. У меня каждый день люди в территориях спрашивают, Игорь Николаевич, а почему в этого Канду не... или того? Все же знают. Ну, это же публично, даже эти оппоненты наши, слусари и так далее, публично. Они сейчас хотят с ними коалицию делать. Но полгода назад говорили, что это самые большие бандиты. Сейчас хотят уже коалицию с ними делать и подписывать какие-то документы, переговоры ведут. Но прокуратура будет действовать в рамках закона. Ну, давайте признаем, раз пошла речь о прокуратуре, за последние 7 месяцев, с момента, когда новый прокурор, вы слышали об открытии хоть одного политического уголовного дела? Нет таких. А чтобы задержали каких-то бизнесменов, как это было при этих Мараре, другие, чтобы с них снимали деньги? Не было такого. И это хорошо. Они работают, и я думаю, что будут результаты. Мы все хотим быстрее, но давить на них нельзя, иначе это будет вмешательство. Я не собираюсь делать так, как делала Майя Санду или Андрей Настас. Помните, они каждый день звонили прокурору, кричали, давили публично на прокурора. Вы видите давление с моей стороны или со стороны премьер-министра? Или вмешательство в дело, в работу там, судов? Как это делала Майя Санду и Андрей Настас? Они же ходили на ЧСМЕ, на ЧСПЕ, везде лезли. Есть доверие к прокурору, пусть они работают. Работы много, не только по этим уголовным делам, но очень многое по чистке системы. Там большинство людей еще от Плохотнюка остались. Там много людей, которые получают поручения от Плохотнюка еще в судебной системе и прокуратуре. Есть такие случаи. И мы о них знаем. СИБ работает и другие структуры работают. Поэтому, Федор, работа идет. Надеюсь, очень надеюсь, что будут результаты как можно быстрее. Но лезть в это мы не будем. Алена Истрати. Сунтеме им вода с делегумиш фрукти импортати дин Турция. Уланда шамай департи. Подготовили ножцы ставку продукция пикым шно унди о реализа. Луац масури урджентив, а честь чева анцара аст. Алена,
eu am spus despre acest lucru de mai multe ori. Tot ceea ce putem noi produce, trebuie să, să punem anumite restricții tarifare sau netarifare la import. Ca ele să fie mai scumpe produsele din import. Trebuie să dăm posibilitate producătorilor noștri să vândă la direct. Anume de ce eu am insistat și în timpul apropiat sper că în sfârșit în Parlament vor fi aprobat proiectul de lege prin care obligatoriu în magazine 50% cel puțin trebuie să fie mărfuri autohtone. Apropo, acest lucru deja a fost aprobat, acceptat ca concept și de către cei din afara țării, mă refer la companiile astea mari, cum ar fi Kaufland și alții. Eu am spus că sunt de acord cu lucrul ăsta. Prin așa măsuri, eu sunt fier convins că producătorul nostru va fi promovat. Velichii Niestr, nu? Domnule președinte, sperăm foarte mult ca următorul mandat să soluționați problema transnistreană. Velichii Niestr, nu, în primul rând, că nu am decis să candidăm, dar în caz dacă în luna septembrie, până pe data de 10, voi lua o astfel de decizie, obiectivul de bază pentru următorul mandat, pe lângă promovarea celor care le-am promovat în acești ani, va fi anume reintegrarea țării. Eu cred că acesta trebuie să fie obiectivul numărul 1. Pe lângă altele, lupta cu corupția, obiecte de infrastructură, sănătate, educație, dar reintegrarea țării, eu cred că este un obiectiv strategic. Людмила Мирючински. Dacă se știe că Adrian Candu a cumpărat deputați, de ce nu îl trageți la răspundere? Людмила, am răspuns mai sus la întrebarea aceasta. Organele de anchetă muncesc, lucrează în această direcție. Sperăm că în timpul apropiat vor fi și rezultate. Ana Florian, care va fi indexarea pensiilor la 1 octombrie 2020? Doamna Ana, noi se stabilește indexarea pensiilor la 1 octombrie 2020 în funcție, în dependență de creșterea prețurilor pe ultimele 6 luni. Noi încă nu știm care o să fie dinamica prețurilor în luna august și septembrie. La sfârșit de septembrie, guvernul trebuie să ia o decizie în acest sens. Dar trebuie să menționăm că în premieră, prima dată în Republica Moldova, anul acesta, pensia va fi indexată la 1 octombrie. Niciodată nu a fost în 29 de ani de independență. Niciodată în 28-29 de ani de independență așa ceva nu a fost. Anul ăsta e prima dată, datorită inițiativei pe care eu am semnat-o și a fost votată de Parlament. Eu cred că acesta este un lucru bun. Pentru că acest lucru va fi în fiecare an. Și în afară de indexarea pensiilor, va fi acei 700 de lei suplimentar la pensionarii care au pensie mai puțin de 3.000 de lei. Din nou, în premieră, în lege este indicat expres că de 2 ori pe an guvernul va aloca acești sumă unică pentru pensionari. Uitați, ați primit la anul nou 700, acum o să mai fie încă 700. Dacă luăm ăștia 1.400 și împărțim la 12 luni, se primește câte 100-120 de lei pe lună. 120 de luni, de lei pe lună, dacă împărțim la 2.000 de lei cât e pensia lunară, se primește fiecare lună cu 5-6% la voi pensia. Dacă luăm banii ăștia și calculăm, e bine? Lunar. Dacă banii ăștia repartizăm pe an. Eu cred că lucrul ăsta este un lucru foarte bun. Noi cu astfel de măsuri vom merge mai departe. Dar cu cât va fi, eu sper că, eu foarte mult mi-aș dori să fie măcar vreo 10%. Vă spun sincer. Părerea mea, înainte de sezonul din încălzire, cu toate că prețurile, tarifele vor scădea la 1 octombrie, gazul va fi undeva la 100 de dolari și cred că vor scădea și pentru consumatorii finali. Trebuie să revedem tarifele și la energie electrică. Dar în pofida la aceasta, eu cred că trebuie să venim cu o indexare mai mare. Eu aș propune, guvernul va decide, în dependență de banii care sunt, eu aș propune să fie cu 10% minim. Ana Moroianu. Domnule Dodon, peste 2 luni trebuie să culegem sorturile de pomă albă. La ce preț, fiindcă o prelucrăm, avem roade bune, dar unde o să dăm? Prețurile de anul trecut, 2 lei. Cheltuielile nu le acoperim doar cu ce trăim mai departe. Vă rog, ajutați săranii de la țară. Doamna Moroianu, eu cred că discuțiile care le-am avut la Moscova pentru deblocarea exporturilor noastre, eu cred că o să ne ajute în acest an să avem prețuri bune. Prețul de unde se formează? Dacă este unde să vindem. Dacă vorbim de soiurile albe, probabil vorbiți nu de soiurile de masă. Vorbiți de, sau și de cele de masă. Marea majoritate a producției din acest sector se exportă în Federația Rusă. Acum am rezolvat problemele cu transportul în Rusia, cu autorizațiile astea de transport. Am prelungit fără taxe vamale exporturile. De aceea, eu sper foarte mult că în toamnă vom avea prețuri bune la producția noastră.
Cel puțin eu voi face tot posibil în acest sens. Tamara Burac, terminați cu jocurile politice. E destulă dezordine. Atâta învinuire. Când deschideți drumurile spre Bender, Tiraspol, ori nu vă interesează de soarta cetățenilor voștri. Tatiana, am spus mai sus că jocurile și luptele astea în Parlament trebuie finalizate. În alegeri vom lupta. Până atunci trebuie să avem grijă de oameni. În ceea ce ține de drumurile spre Bender, Tiraspol, eu voi avea în aceste zile, sau astăzi, sau luni, o discuție telefonică, sper, cu domnul Krasnosevski. Am spus acest lucru și săptămâna trecută, știți că am fost la Cocieri, pe platou Cocieri. Apropo, pentru cei din Cocieri, care mă privesc, eu știu cum mă privesc și președintele raionului și domnul Sergiu și alții care am discutat joia trecută, eu am promis că o să încerc să rezolv problema cu MOL Telecom, ca să aveți cablul ăsta pentru televiziune. Cel mai probabil, ieri am discutat deja detaliile, următoarele 2-3 luni sper această problemă să fie soluționată. Este vorba de accesul internet și TV prin rețeaua MOL Telecom pentru platoul Cocieri. Am găsit soluția tehnică și sperăm foarte mult că în următoarele 2-3 luni această problemă va fi rezolvată și voi vă privi nu numai posturile din Șerif, dar priviți televiziunile noastre, aveți acces la informații, să aveți un internet bun, de calitate bună. Este vorba de fibre optice, optică de pe malul drept al Nistrului, malul stâng, pentru platoul Cocieri la această etapă. Și doamna Tamara, o să discutăm cu Krasnosevski despre scoaterea acestor puncte ilegale, 37 de puncte ilegale, și revenirea la regimul de trecere care a fost până la 1 martie, până la carantină. Natalia Nikitovski, e bine că ați ridicat salarii la medici, dar și funcționarii publici au nevoie de majorat, mă refer la APL, Administrația Publică Locală, nivelul 1 și 2, pe când domnul președinte. Doamna Natalia, cunosc această problemă, știți și dumneavoastră că în anii precedenți au fost unele creșteri de salarii pentru angajații din autoritățile publice locale. Sperăm că în timp apropiat vom găsi resurse și pentru a face majorări de salarii și pentru dumneavoastră. Ipatie Cristina, ajutați lumea nevoia să faceți drumurile, fie vă cât de puțin milă de Moldova. Doamna Cristina, doamna Ipatie, dacă ați observat, practic în toate localitățile au început drumurile. S-a început reparația drumurilor. Eu ieri chiar am discutat cu conducerea administrației de stat a drumurilor. În anul acesta este o sumă record. Cu toate că e criză. Avem 1,7 miliarde de lei din fondul rutier pentru reparația drumurilor. Nu întreținere, întreținere e capitol separat. Pentru reparația drumurilor. Și plus 1,3 miliarde drumuri bune pentru toți. Avem 3 miliarde de lei pentru reparația drumurilor în acest an. Și drumurile, reparația s-a început practic în toată țara. Eu cred că luna august, septembrie, octombrie o să vedeți, practic o să avem un șantier în toate localitățile. Mergem cu reparația drumului. Cel mai important aici este și calitatea. Ieri am fost în Găgăuzia la un porțiune de drum cu un gaz Beșalma, mi se pare că. I-am impus pe antreprenor și o scos asfaltul. O scos asfaltul pe porțiune de câteva sute de metri. Era ca plastilină. Mi-am spus că le rupi în cap. Dar cum? Noi cheltuim pe drumul celălalt 40 de milioane de lei din bugetul de stat să bată joc? O să controlăm fiecare kilometru de drum. Am dat bani pentru drumuri, trebuie să fie drumuri calitative. Lucrul ăsta e principal și vom verifica fiecare porțiune de drum și vor răspunde cu capul cei de la administrația de stat a drumurilor care semnează actele de primire, predare, de verificare. Dar în acest an, încă o dată, 3 miliarde de lei noi investim în drumuri. Și eu cred că este o mișcare corectă. Pe de o parte, sunt locuri de muncă pentru oamenii care au rămas fără muncă în condițiile de criză, de COVID, au venit acasă. Pe de altă parte, rezolvăm problema infrastructurii în sate. Aurica Bucico, vorbiți despre toate și despre toți, dar despre Poșta Moldovei niciun cuvânt. De parcă acolo nu lucrează tot oamenii din Moldova. Păi, vreți să vă laud Poșta Moldovei? Sunteți bravo. Sau ce anume trebuie la Poșta Moldovei. Dacă sunt careva obiecții referitor la activitate, dați-mi detalii, să ne implicăm. Eu din câte cunosc, activitatea este, merge înainte. Eu știu că acolo vor să facă și unele investiții în sfârșit în oficiile poștale din sate, pentru că mare majoritatea satelor zdizbeliște lăsate. Din câte știu că actuala conducere vrea să vină și cu unele investiții în condițiile de muncă în oficiile poștale. Eu consider că este o întreprindere de stat care se dezvoltă bine. Este o întreprindere de stat care asigură
unele funcții sociale ale statului, pentru că intermediul Poștii Moldovei se rezolvă mai multe probleme sociale. Și noi vom susține această întreprindere. Iar dacă sunt careva activități, careva probleme în activități, spuneți-ne și noi să ne implicăm. Maia Dascăl, ce se întâmplă la aeroportul Moldovei? Air Moldova, toți lucrătorii de acolo își fac de cap cum vor ei, de câți ani nu vin în Moldova, doar din cauza că câte ori vin, am probleme cu ei și nu numai cu ei. Fac tot posibil ca să le dai bani, mită, luați măsuri. Nu, în primul rând cu aeroportul Moldovei. Poziția statului rămâne aceeași, aeroportul va fi întors în posesie exclusivă a statului. Apropo, câteva zile în urmă, Agenția Proprietății Publice a înaintat demers oficial către investitorul de la aeroportul internațional Chișinău de reziliere a contractului. Repet, în premieră, toată această perioadă, sunt condiții legale de, pentru că nu și-au îndeplinit obligațiuni investitorului, de reziliere a contractului. Eu să rog colegii de la guvern, pentru că mi-au transmis o notă ieri sau astăzi, am văzut-o la mine pe masă, eu să-i rog ca ei să vină cu detalii despre ce este vorba. Aceeași situație și cu Air Moldova. Acolo situația este mai gravă. Este o întreprindere care are datorii destul de mari. Noi regretăm că Air Moldova este în situația în care este, până ce și execută toate rutele. Sper foarte mult ei să supraviețuiesc. Dar aeroportul trebuie întors. Și probabil și Air Moldova tot la o anumită etapă. Trebuie să ne clarificăm întâi cu datoriile. Valera Laur, despre bănci. Ele economica nu prăbușesc și băncile trebuie să fie controlate de stat. Doar nu cum vor ei să se implice cetățenii cu procentele care vor să le primească. Valeriu, am menționat mai sus poziția mea față de bănci și cred că din ceea ce scrieți dumneavoastră înseamnă că sunteți de acord cu poziția anunțată, dar eu nu sunt sigur că ele trebuie să fie toate de stat. La conducerea statului nu tot timpul sunt cei mai buni. Ați văzut ce s-a întâmplat cu Banca de Economie? Când la conducerea statului era cei care Plahotniuc, Filat, Șor și așa mai departe. Și ne vărât în datorii de $1 miliard. De ce las fiși private, eu înțeleg că trebuie o bancă de stat, trebuie. O bancă de investiții, un fond de investiții de stat, care să facă pe programe naționale. Dar restul las fie ele private, comerciale, dar să se ocupe de dezvoltarea economiei, nu numai de obținerea profitului. Pentru că acum își fac bani numai pentru ei. Și într-adevăr pun pe brânci unele sectoare ale economiei. Eu chiar vă recomand, stimați banchieri, noi ne cunoaștem cu toți, foarte bine ne cunoaștem. Fiți mai deschiși. Eu înțeleg că acționarii voștri din afara țării bat pumnul masă și dea de semn vrea numai bani înapoi. Dar voi doar sunteți moldoveni de noștri. Nu sunteți ca acționarii voștri. Voi sunteți aici, trăiți aici în Moldova. Acordați mai mare atenție, mai mare flexibilitate pentru dezvoltarea sectorului real al economiei. E greu la agenții economice anul ăsta. E greu la agricultură. Fiți mai deschiși. Ajutați-i. Pentru că dacă o să supraviețuiască aceste câteva sute mii de mii de întreprinderi în agricultură sau zeci de mii în industrie sau câteva mii în alte domenii, ăștia sunt clienții voștri. Pentru ce trebuie să-i îngropați acum? Marin Sergiu, de ce nu faceți o lege ca absolut toate alegerile de orice tip să aibă loc în luna august? Deoarece atunci mulți moldoveni revin acasă și totodată se finalizează într-un fel și întrebarea cu votul în străinătate. Interesantă idee, Marin. Dar lucrul ăsta nu e posibil de impus toate alegerile într-un an. Dar dacă își dă demisia un primar, de exemplu, duci în demisie în primar, nu poți să aștepți un an până în august la anul viitor când se face alegerile. Acolo sunt în decurs de 60 zile, trebuie să demarez campania electorală. Apropo, cu votul în străinătate, mi se pare că anul ăsta o să fie destul de dificil și în est și în vest. Pentru că dacă o să fie a doilea sau a treilea val de COVID, multe țări nu o să permită deschiderea secțiilor de votare. Și anul probabil votul va fi în interiorul țării. Așa că asta e situația. Veronica Rotar, domnule președinte, de ce FENOSA ne deconectează lumina dacă n-am lucrat 3 luni și nu avem pe ce achita datorie? Doamna Veronica, în primul rând, FENOSA deja nu este, este acolo alt investitor, Prime Energy. De cât îi cunosc, ei trebuiau să fie foarte flexibili la ceea ce ține de deconectarea luminii. Eu să rog colegii mei, consilierii care acum mă privesc, să-mi dați o notă câte cazuri sunt de deconectare pe neachitare din partea furnizorilor de energie electrică. Eu știu că Moldova Gaz nu deconectează și eu aș ruga foarte mult Prime Energy pe centru-sud, la nord avem Red Nord, Fie Nord. Eu vă rog foarte mult să fiți și voi mai înțelegători. Dacă omul nu a achitat factura în condițiile de criză, de pandemie, mai dați-i posibilitatea, n-a lăsat fără lumină cu toată familia, cu copii mici și așa mai departe.
Dar pe consilieri vă rog foarte mult să-mi dați o notă să vedem câte cazuri au fost și dacă e cazul, o să ne convocăm împreună cu operatorii și o să decidem în acest sens. Марина Малаховская. Добрый день. Когда вы займетесь ценами? Помидоры, огурцы, 30 лет. Откуда такие цены? Марина, мы максимум, что мы могли сделать, мы открыли доступ для всех. Рынки открыты. Рынки открыты. Каждый продает, покупает. Видите, вот выше жаловались о том, что негде продавать свою продукцию. Поэтому регулировать цены на помидоры государство не может. Оно может только открытые рынки, чтобы там продавали все. Чтобы имели доступ там все. Но мне кажется, что сезон помидоров и огурцов только начинается. Пока что продажа, наверное, то, что в теплицах, там другие цены были. Мне кажется, что в ближайшие недели уже начнется сбор овощей, которые в открытом грунте. А там уже затраты другие, безусловно, цены будут другие. Теодора Уларо. Буна зива, домне пшеники. Кенос фи гата, шо сяма интернационал, каридуче лавама леушен. И не чепут один дом и пайс призеч. Теодора, дела, домна Теодора, дела Кишинев, пана Леушен, трасса и буна, мисс парк. Пати вы реферист дин сприхенчеш, дин парте челот. Панунде? А санчепут репарация? Да, я вам везут, санчепут репарация дела Кишинев, со дела Дончень, что мерджи ин дирекция че. Я кредит, что требуется континуи. Вез к челпцам в 3-4-5 километре au reparat și vor merge mai departe, dacă vă referiți la porțiunea aceasta. Dar începută din 2014 și probabil nu la acest drum vă referiți, probabil vorba de altă trasă internațională. Pentru că aceasta este într-o stare bunișoară ultimii ani. Cristina Costov, lansările de carte cum trebuie să fie organizate ca să nu avem amenzi? Doamna Cristina, eu cred că până la 50 de persoane, cu respectarea tuturor condițiilor și nu vor fi niciun fel de amenzi. Munteanu Valentina, domnule președinte, bună ziua. Este posibil de direcționat careva bani interi sau grant sau credit spre construcția a câtorva întreprinderi de stat, fabrici, uzine? Doamnă Valentina, anume aceasta era ideea în crearea fondului sau băncii de investiții de stat. În mare majoritate a țărilor, și din CSI, de exemplu, în Rusia este așa bancă, în Belarusia este așa bancă, unde statul, prin intermediul acestei bănci, de investiționale, care nu are scop să obțină profit. Pur și simplu, banca investițională sub garanția statului poate obține surse externe mai ieftine și investește în programe de stat, anume crearea fabrici, uzine, drumuri, proiecte naționale mari. Asta este și ideea mea și eu vreau noi să creăm un astfel de fond de investiții, banca investițională în Republica Moldova. Și atunci noi putem să mergem cu această abordare. În rest, noi putem să ajutăm cu diferite programe de stat. Sunt o mulțime de programe de stat. De exemplu, în agricultură cu subvenționare care se merge, în alte domenii. Acum noi ajutăm pentru crearea fabricilor, uzinilor, de exemplu, frigiderile care se construiesc pentru păstrarea fructelor și legumilor în Republica Moldova. Marea majoritate, o cotă destul de mare, 20, 30, 40%, sunt proiecte și 50% le-au acoperit din contul diferitor proiecte internaționale, unde participă și statul. Deci astfel de idei sunt, dar pentru abordare sistemică, strategică, trebuie creată o bancă investițională. Margarita Clipca. Bună ziua! Noi, bucătarii care lucrează în școli, așa și nu am primit niciun bănuț până acum. Cum se poate așa ceva? Doamna Margareta, dacă sunteți angajați din sectorul educației, o să clarificăm. În principiu, acolo salariul trebuie să fie achitat. Eu înțeleg că nu merge alimentația, nu este alimentația în școli, dar cheltuielile au rămas prevăzute în bugetul de stat. Marcel Caduc. Unde e domnul Platon cu promisiunile? Marcel, eu cu domnul Platon nu am discuții. Poate el acum o să audă ceea ce ați întrebat dumneavoastră și o să vă răspundă la întrebare pentru a veni cu unele detalii. Dar din câte înțeleg, el când lucrează foarte bine, detaliat, cu Procuratura Generală. Artem Sorokin, когда вы решите вопрос с рынком дельфином? Директор рынка Николай Дугару просит у людей аренду 80% за время пандемии. Артем, насколько я знаю, генеральный примар занимается этим вопросом. Я видел на днях его комментарий. Кстати, я приглашу в ближайшие дни, наверное, понедельник, вторник, Ивана Васильевича Чебана, для того, чтобы мы обсудили вопросы по Кишиневу. Вы знаете, что он имеет полную нашу поддержку. Именно по моей инициативе мы выделили дополнительно 100 миллионов лей на дороги, на ремонт дорог в Кишиневе. Он делает ремонт скверов. Сейчас он просит, чтобы по инициативе президента мы выделили еще какие-то деньги, чтобы он сделал внутри дворов ремонты.
Все это делается вместе, в команде. Я думаю, что все видят, что в Кишиневе ситуация меняется к лучшему. Это общая работа местных органов, примара, генерального примара и руководства страны. Ну, на следующей неделе, понедельник, вторник, мы встретимся и поговорим. И ваш вопрос по дельфину тоже мы обсудим. Анастасия Барбанов. Барбанов. Спнезворок, Чефачем Кишинев. Капитала цари. Фере, Вичеур, Публича. Мурдарии, тоталом паркур, субтиране, плини, дешуарич, клетка, ну, требуем, мультимиллионе, демен, ценут курацене. Анастасия, ну, мы чем обордат субъекту, кудис примару, генерал. Хайдет, спуним, синчер. Comparativ cu ceea ce am avut anul trecut, în Chișinău situația e mai bună. E departe de a fi ideală, dar situația este mai bună. E mai curat. Avem mai multe scoare care sunt reparate. Au început reparația la unele treceri subterane. Se repară drumuri mai multe. Se face curățenie și reparație prin curțile blocurilor. Dar nu poate primarul general în 7 luni să facă, să rezolve tot ce au distrus Chirtoacă în 10 ani. Dar în 7 luni lucrurile s-au schimbat spre bine. De ce că l-apăr pe Ciobanc, eu l-am susținut și el e membru a echipei mele și mai fost consilier. Dar lucrurile s-au schimbat. Și haideți, așa, sincer, dacă am luat vorba de oamenii din echipa noastră. Oamenii din echipa lui Dodon. Uite, luăm. Primarul general. Face treabă în Chișinău. Face treabă. Și oponenții recunosc. Bașcanul Găgăuzii, Irina Vlah. Face treabă în Găgăuzii. Uitați cum s-a schimbat spre bine situația în Găgăuzia în ultimii 45 ani de când dumneavoastră este conducere, la conducere. Prim-ministru Chicu, în condiții dificile, cu toată critica, se isprăvește? Dar este mai dur undeva, dă mai tare la oponenți, mai face unele declarații politice, poate nu trebuia, poate trebuie mai mult tehnocrat să fie. Dar face treabă. Doamna Greceanu, ca speaker a Parlamentului, comparativ cu toți speakerii. Eu mi-aduc aminte când eram în coaliție cu Maia Sandu și Năstase. O le-o dau în fiecare zi. Ia ca doamna Greceanu e bravă. Am ui mai sar. Niște prăpădiți deși care nu au făcut nimic în viața lor și nu au bătut nici un chiron, cum a zis recent fostul ministru economiei. Și sunt foarte deștepți. De-al de băieți care aleargă prin popșoaie și niște copii. Cu toată stima față de mandatul lor deputat, dar aveți stima față de o persoană în vârstă. Așa că acolo unde sunt oameni din echipa noastră, lucrurile se mișcă spre bine. Și eu cred că lucrul ăsta se vede. Indiferent, vreți să recunoașteți sau nu. Așa că și în Chișinău lucrurile se schimbă în continuare. Deja s-au schimbat spre bine. Ana Dogaru. Când o să plătiți banii la patentari care nu au primit cei 2775 de lei? Doamna Dogaru, cei 2775 de lei au fost plătiți pe perioada de urgență. Știu că mie mi s-a spus că toți patentarii care aveau drept au primit. O să verific. Rog colegii, rog Ministerul Finanțelor să-mi dea aceste informații și o să vedem cum putem rezolva această problemă dacă sunt careva restanțe. Victoria Baciu, bună ziua! După 2 întrevederi cu dumneavoastră și consilierul dumneavoastră, aș dori să întreb dacă gardul ilegal instalat de către primarul Niculiță, care a blocat accesul între Basarabească. Doamna Victoria, se ocupă și consilierii. Eu știu, primarul din Basarabească și-a permis și blochează activitatea unui agent economic. Este o doamnă care are o activitate foarte bună, a investit personal și acolo primarul de Basarabească își bate joc. Doamna Victoria, noi facem tot ce e posibil. Și eu personal mă ocup, și consilierii se ocupă, și autoritatea publică locală. Ion Grecu, faceți ceva să recunoască permisele de conducere moldovenești în Germania? Ion, pentru asta trebuie acorduri bilaterale cu Germania. O să verific la ce etapă suntem. Eu știu că astfel de acorduri, negocieri au fost inițiate. Marin Sergiu, băieții, bateți în Sandu. Știți că este singur candidat real care în cazul alegerilor prezidențiale... Mă critică sau... De ce bat în Sandu? Da, ce bat în Sandu? Nu pot, eu în femeie cum să bat? Sergiu, hai să fim bărbați. Cum pot să bat în femeie? Noi răspundem la criticile oponenților politici. Noi, în gender, bărbații trebuie să avem grijă de femei. Iar Maia Sandu este, am și o să spun ceva de gender, precis o să mă tați cineva. Păi, doamne, ele sunt mai puternici ca noi, ca să nu zic că noi le subestimăm. În multe lucruri. Noi trebuie să avem grijă de doamne. Cum batem? Noi răspundem la unele critici. Când vin unele întrebări, trebuie să răspundem. Trebuie să spunem care e adevărul, care nu. Dacă doamna Sandu, dacă revenim, o hotărât să ducă Plahotniuc cu șor cu candu, trebuie să spui cu da. Asta e, cum v-am spus, e rău cel mai mic. Sunt gata să meargă cu diavolul în iad. Nu? Bravo.
succes. Așa că nu batem în nimeni, Marin. Încă o dată, foarte multe întrebări despre anularea carantinii de 14 zile. Asta voi scris. În ceea ce ține de carantină, stimați prieteni, astăzi urmează să aibă loc ședința la guvern, care în funcție de situația epidemiologică trebuie să ia decizia. Se anulează carantina începând cu 15 iulie sau nu se anulează? Eu cred că guvernul va informa în decurs de câteva ore până la sfârșitul acestei zile. Mariana Ciobanu, domnule Dodon, când va fi și la noi o țară normală, să ne mândrim de ea, chiar dumneavoastră nu vedeți câtă nedreptate este. Mariana, eu înțeleg întrebarea dumneavoastră. Înțeleg că mai avem foarte mult până a fi ideal. Dar eu mă mândresc cu țara mea. Eu mă mândresc cu Republica Moldova. Eu sunt mândru că sunt moldovean, cetățean al Republicii Moldova. Eu sunt aici împreună cu familia mea, cu copiii mei, care în pofida situației dificile am putut și eu să plec din țară. Dar eu am rămas aici să muncesc. N-am devenit deodată pușninte. Eu am muncit așa cum am muncit toți. Și eu sigur că țara asta are viitor. Și pentru aceasta și am rămas aici. Pentru aceasta și lupt cu toți. Și voi face tot posibil ca Republica Moldova lucrurile să schimbe spre bine. Asta e scopul meu. Și eu cred că soarta, dacă mi-a dat posibilitatea să conduc această țară la această etapă, cel mai important pentru mine e ca să reușesc să fac unii lucruri spre bine. Și le-am făcut. În august o să dau un raport ce am făcut între ăștia. Dar s-a făcut și în domeniul social, și în domeniul economic, și în domeniul lupta cu oligarhia, la fugării plăcării, și multe alte domenii. Și cu Transnistria s-au făcut unele lucruri care nu au fost făcute anterior. Mai avem multe de făcut. Dar putem să le hotărâm și să facem țara noastră, într-adevăr, frumoasă, cu viitor, dacă vom conlucra împreună. Toți împreună. Să ne arătăm cu degetul unul la altul, că este rău, este... Hai să ne consolidăm eforturile pentru a schimba lucrurile spre bine. Stimați prieteni, eu vă mulțumesc, vă urez zile de odihnă plăcute. Săptămâna viitoare probabil vom filma, nu știu, băieți, unde filmăm la... Să arătăm roșele și castraveți. O să vedem. Și stimați reprezentanți mass-media, care sunteți destul de activi și mi-a acordat destul de multe întrebări, noi examinăm varianta ca peste două săptămâni, când se va închide și sesiunea parlamentară, peste trei săptămâni, să facem o discuție cu toată presa. Eu deja vreau să vă spun, să vă pregătiți, noi să invităm câte un reprezentant de la fiecare instituție media, indiferent că e media scrisă, ziarul de gardă, chiamu vă invit ziarul de gardă. Dar să nu spuneți că șonc tot o să vă dau dacă vreți. O să invit câte un reprezentant de la fiecare sursă media, scrisă, internet, televiziune, câți vor fi, 50, 60, 70, nu contează. O să facem transmisiunea, facem în publicitate la Privesc Eu. Nu o să veniți voi cu operatorii voștri, o să fie Privesc Eu. Și într-un format, probabil, la Condrița, afară, cât o să doriți, 3, 4, 5, 6, 10 ore, discutăm detaliat toate subiectele care vă interesează. Pregătiți-vă, cel mai probabil aceasta va fi peste o săptămână, două, nu, către sfârșitul lunii iulie. În rest, vă urez sănătate, succese și cu Doamne ajută. Totul va fi bine.